sus! Merge, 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 merge! Uite acolo, Patrick, haide! Uite, Patrick, dacă ți intră, uite-l acolo, vezi? Acolo intră, da, acolo le. Uite acum, câștigă spați! Câștigă Dimi, iară stau la mâine. Vino cu el, Leon, vino, Leon, aproape! Ieși! Mai sus! Mai sus! Rare, stai mai sus! Urcă, dar urcă Dimi! Atenție la linie și urcă! Hai, Roli! Așa! Rafa, nu ataci decisiv, bravo! Bravo, bă, du-te, Rafa! Hai, Mario, hai, Dimi! Bravo, băi! Bună! Bă, Terane! Dari! Merge la lat! Bravo, Mario! Are. Haide, ieși! Câștigă acum, Mută! așa Dimi! Ieși în el! Vino cu el, Patrick! David, stai fără om iarăși, David! Hai, Lupi! David, coboară cu... Bravo, Rafa! Ieși! Roli, nu mă oprezi, Roli! Nu mai mergi! Nu mai mergi! Ieși și pleacă! Da, ieși! Dă-o pe lângă el și pleacă în fel. Dă-o! Hai, Leon! Hai, Mario, bravo! Bravo, David! Hai, Leon! Bravo, David! Și filmează. Uite, Patrick! David, coboară! Acum, David. Leon, stai acolo, Patrick! Hai, Lupi! Uite cu el, Patrick! Așa! Să întorce! De ce te retragi, Patrick? Că n-ai dat pas, Patrick! Mario joacă mai repede! Bravo, băi! Vino, Patrick! Strânge Haide, Patrick, careu! Dimi! Pe centrare! Ieși! De ce stăm și ne uităm? Desfă repede! Uite, Iova, pleacă! Răzvii! Răzvii! Ui, mă, mută-mă repede! Așa! Repede, Bine, Iova! asta e! Roșu! Iova! Bravo! Băi, la cine uită? A mutat, ai avut adversar? Iova, Avea adversar? ieși, Iova, ieși în el, Iova! Hai repede, Radu! Una, două, repede, repede, repede! De iară variante! Du-te, Ricci! Așa! Bravo, Sile, bine apărăt! Ieși! Dă-i jos odată, Iova! Bravo, Robi! Ieși, David, ieși! Radule, dormi! Ieși, s-a spus! Bine, bravo! Om fiecare acolo, ia om! Bravo, Rafa! Bă, la fiecare gol, la fiecare fază fixă!
Radule! Iarăși în centru, Radule! Aici, la Bârgâne. Da? Da, prea în stârnele de parte. La fiecare corner luăm gol, Mozi. Patrick, hai la joc, haide! Iova! E blocat, mai mult. Hai mai sus, ieși, Mozi! Dormim! Radule, lasă-l, ieși! Lasă-l în oțean! Bravo, bă, Lupi! Strânge, Mario! Bravo, bă, Raf! Merge, Dimi! Merge! Bravo, Dimi! Bravo, bravo, Lupi! Bravo, Lupe, foarte bine, foarte bine! Robi, nu mai merge? Very. Forța Robi. Robi nu forța dată. Hai, Iova! Gol? Hai! Leon! Joace așa, jucăm așa! Jucăm Hai, așa! locul Iova, mai sus, mai sus! Hai, mai sus! Uite, David, se aleargă, David! Atunci mai lent, așa, nu forța. Leon! Rămâi aici cu Mario, da, mai sus! David! David, mai sus! Da. Ai Ține! Bine, Rareș, bravo! Ține de ea, Leon! Ține de ea! Leon, atacă! Joacă repede, joacă repede. Haide, Rafa, haide, Rafa! Hai, Dari, hai, Dari! Ieși, ieși, ieși! Ieși! Hai, Dani! Hei! Nu mai merg! Ce revărici? Intră, Dini! Bravo, Mario! Hai, Sile! Dă-lui! Dă-i-o bine! Merge direct! Și! Stați bine, Darius! Ieși! Ieși, Role! Ieși, Radule! Ieși! Mai sus! David, mai sus! Haide, sus, ieși, ieși! Ieși, bă, Radule, la linia mediană, Radule, ieși! Bă-dă, ieși! Marș! Bă-dă! Acolo, patru. Nu acum o pleca, Bobi. Acolo, David. Metri acolo pentru, da? Merge! Merge! Apa minerală ai pus în frigider. Hai, Rici! Rici, stai la margine, Rici. Rici mai la margine, Rici. Haide, haide, Leon, haide, Leon! Haide, Leon, mai repede! Haide, Leon! Du-te pe Leon! Ieși! Așează, Robi! Ieși, Radule! Ah, curziu, ai făcut o preluare! Bravo, bă, Dimi! Rafa, odată! Ce? Hai, Patrick! Du-te, du-te, Patrick! Patrick, mai atent, Patrick! Hai, desfă Roli de acolo! Pas! Pas! Roli, dă pas, Roli, că nu te lasă nimeni, Roli, joacă din prima, Roli! Hai, joacă din prima! Ieși! Haide, haide, David, mai sus, haide! Ieși! Merge acolo, ne așezăm! Intră în ea și devia. În prima. Prea relaxat, Dimi! Ăsta, bravo, copii! Tu trei, Roli, du-te, careu, Roli! Rafa! Bine, bravo! Marc, Rafa! Bravo, băieți! mai concentrat un pic. Da? Bine? Hai! Da, apoi nu mai concentrat. Bravo! Ei, Rafa, vine minge lungă, nu sar, stai și te uiți. Acolo tu triplezi în careu. Haideți, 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 haideți! Unde o ducem, Patrick? Desfă! Desfă, David! Hai, Petre, aleargă! Hai, Robi. Hai, David, hai, David! Ieși, ieși, ieși! Ieși, Radule, odată! Bozi, ieși!
Haide, haide, haide! Haide! Rafa, aleargă-mă cu... Robi, nu mai merge deloc? Nu mai e cum trebuie asta. Ai un gândăm. Bravo, bine că ai fost concentrat după tine. Haide, haide, haide mai sus, haide, ieși! Hai, mută, mută! Hai, Ruli, hai, Ruli, hai, Ruli! Bravo, Ricci, bravo, tată, bravo! Merge! Nu nimic, pune dreptul! Ricci! Nu încerci cu dreptul chiar dacă nu-ți iese! Marc, mai atent, Marc! Bine! Darius, mai repede! Bravo, acum! Poftim, Sile! Hai, Dimi, după el! Vezi că vine Dimi! Picioare, Mozi! Bravo, Silică, nu-i nimic! Bă! Vino, vino! Haide, Ricci, pregăti Ricci! Nu pierd, nu pierd! Bravo, Dimi! Opa! Ok, Mozi! Da? Ok, Mozi! Bravo! Ieși, ieși! Pat! Pune pe la Mario! Pune la tunea! Da, nu? Da. Trebuie să fii pe traiectorie. Dacă nu sprintau ăia infirmierii... Hai, Petre, un pic, hai, Petre, un pic! Strânge, Roli! Așa! Ieși, Radule! Radule! Haide, vino cu el, vino cu el! Are unde, n-are unde! Opa, scuzați. Rare, stai mai sus! Mai sus! Haide, uite-le! Haide, haide, Ruli, haide! Intră! Protejează, Leon! Leon! Robi! Da, băi, David, iar ataci, bă, decisiv! Petre, iar ataci decisiv! Bravo, Mozi! Bravo, Robi, bravo! Băi, Petre, nu mai ataca, bă, decisiv! Atent acum, atent! Ia-o fiecare! Roli, ia-o, Mozi! Doi! Strânge! Mai bine unul! Bravo, copii! Radule, ce ne explici acum? Cu Patrick, ce ne explica? Da, iară ălălalt! Bravo, Darius! Leo, dă-mă pas, dă pas, Leo! Da! Du-te peste el! Repede, hai Silei, hai Silei! Ieși! Singur ca! Ieși! Dați-vă jos, David! Bă, copiile, Petre! Băi, Petre! Petre! Ține de ea, mă, gândește!
Hai, Leon, pleacă. Hai, Petre, vino, Petre! Hai, Roli! Bravo, Rici! Bă, vezi, Darius! Nu cum prea mult, nu mai am nici ocaz central! Vezi că Robert e pe picior, că doare! Rafa, hai! Hai, Rafa! Bravo, băi! Hai, Din! Strânge Cătă! Duci cu el! Aproape, Roli! Ia uite, Roli! Da, Mario! Atacă, Sile! Bravo, băi! Bravo, Mario, bravo! Ușor, Robi! Atenție, pleacă cu el, Vici, pleacă cu el, Vici, pleacă cu el! Ieși! Hai, Dari! Mai repede, Sile, ești prea relaxat! Hai, bă, Dari, bă! Hai, bă, Darius! Dă-i-o! Bravo, bă, Sile, bă! Apar invers, Mario! Radule! Așa! Ce facem aici? Băi, ce facem aici? De ce nu veniți, băi? Pas, Cătă, repede, că vine, Cătă! Bravo! Atacă mingea, numai ieși! Bă, dă-te plimbi! Ieși, Radule! Rapid! Leon, hai! Așează-i lui! Dă-i, mai repede, Sile! Pleacă de acasă. Hai, Dani! Bravo, haide! Ține de ea! Hai, Roli, un pic, Roli! Cătă, du-te locul lui Mădă! Mădă! Du-te jos! Luca, stai mai sus, Luca, mai sus! Strânge, Cătă! Strânge, Patrick! Bravo, Mă, Sile, că prea ușor mă pierd mingea, mă, Sile! Dar vino Ciger la ea! Ciger! Atacă mingea! Lasă-l acolo, Ciger! Vino jos! Roli, alerg, Roli, nu mă opresc, Roli! Haide, intră în posesie! Diplo! Haide, Mariu! Băi, Luca! Desfă! Bine, Patrick, bravo, Patrick, nu nimic! Dă mai sus, haideți mai sus! Mută, mai repede! Haide! Ciger! Dar ești unul, Roli! Strânge! Da, mâine plecați la Ruscova.